În cadrul galei tinerilor au fost premiați cei mai activi elevi din întreg județul Gorj, dar și studenți din cadrul Universității Constantin Brâncuș din Târgu Jiu. Evenimentul se adresează tinerilor meritoși ai județului Gorj, cei care s-au remarcat prin rezultate excepționale școlare, științifice sau profesionale. În data de 25 octombrie, Universitatea Constantin Brâncuș împreună cu Liga Studenților din Universitate au organizat evenimentul care a ajuns la ediția 5, cu numărul 5, Gala Tinerilor, un eveniment în care noi am premiat studenți și elevi din Gorj, am premiat studenți și elevi pentru rezultate academice, respectiv rezultate la concursurile școlare sau la olimpiadele școlare naționale, internaționale, și de altfel am premiat atât implicarea elevilor și a studenților în diverse alte activități, în special în activitățile de voluntariat. Au fost peste 114, în jur de 114 tineri premiați în cadrul acestei gale a tinerilor. Am premiat elevi din tot județul și din Târgu Jiu și din colegiile și liceele din județul Gorj pentru rezultate la olimpiade, pentru rezultate la competiții sportive, pentru implicarea elevilor în activitățile de voluntariat în cadrul Consiliului Elevilor din județul Gorj. De asemenea, au fost premiați și studenții din cadrul Universității Constantin Brâncuș din Târgu Jiu pentru rezultatele obținute la concursuri naționale și internaționale. De asemenea, am premiat studenți din universitate pentru concursurile, pentru rezultatele pe care le-au obținut la concursuri naționale și internaționale, pentru rezultate pe care le-au avut la simpozioane internaționale, unde studenții noștri au concurat cu studenți din alte centre universitare și pe zona aceasta de automatică, informatică, robotică, au avut chiar niște competitori, zic eu, de luat în seamă, pentru că au fost studenți de la Universitatea Politehnică București, de la Politehnica din Timișoara, de la Universitatea Tehnică din Cluj și de asemenea de la Universitatea din Oradea, unde studenții noștri au luat locul 1, locul 2, locul 3, chiar și mențiuni pentru lucrările cu care s-au prezentat la aceste simpozioane. Și în ceea ce îi privește pe studenții noștri, am premiat și implicarea studenților noștri în activitatea de voluntariat. Am avut studenți care au participat la activități de voluntariat desfășurate în universitate, dar în același timp am avut studenți care au participat la activități de voluntariat desfășurate în afara universității și aș remarca aici implicarea studenților noștri în organizarea taberelor ARC, tabere care au fost organizate pentru anul acesta și în județul Gorj, au fost găzduite de Direcția de Tineret prin taberele de la Săcelu și studenții noștri au fost prezenți acolo primind tinerii din diaspora care au venit în cadrul taberelor ARC. Și de asemenea să nu neglijăm și să nu uităm și participarea studenților, dar și a elevilor la competițiile sportive și pe aceștia i-am premiat. Rectorul UCB a mai declarat că recunoașterea meritului este una din metodele prin care îi stimulează pe tineri să participe în număr cât mai mare la aceste competiții și totodată de a crea o comunitate unită între elevii și studenții din Gorj.